Suntem aici cu Andrei la Admin Abuse. La final o să facem și un mic unboxing. Broi prea tare! Și bazin. Toma. Sper că nu se aude muzica prea tare. Sahur, ta sahur, din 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 din. Nu vreau să-mi iau. Nu fac. Oh my god. Vreau să las muzica. Da, nu pot că mi-au copyright. Nu cred că are copyright. Bur patapin, tralalero, bur patapin. Deci acum Nu dacă... zbura până la mingea asta. Deci dacă o să... Deci... Eu sper minge. Cum te simți? Dacă Sami acum efectiv o să spameze cu bâr patapim, efectiv eu dau live. Bro, mai avea 15 secunde, adică s-o terminat și acum de fapt a revenit din nou. Bombine uzini. Ar trebui să fie adăugat ceva la, nu știu, la Grande Concerto. Bro, sper. Hai, mă, Brazil! Brazilia? O zis că Chicago ar trebui să fie de Mexico, dar și la Brazil. Bă, ce se întâmplă? Bă! Deci dăm muzica mai tare, scuze dacă mi-au copyright, aia e. Bro, uite-l pe Tung Tung Sahur, trălala. Bro, stai așa, Tung Tung Sahur, n-avea copyright, ce faci acolo? Unde? Tung Sahur, Tung. Îmi spawneze baza? Să furăm! Yay! Fură! Tankini Bomsini. Ce iei? Ia un creionaș. Nu are. Mie nu mi arată care. Ba, are sus. Eu îl țin în mână și vreau să văd ce are. Ok, îl fur pe ăsta, ăsta-l vreau. Avea și un creion, să știi. Lasă, ăsta-l vreau. Oricum o să mai spawneze. Admin Lucky Block. Poți să mi-l dai mie pentru unboxing, please? Nu cred că mai ai loc, cred că trebuie să ți-l iau eu. Stai. Care mi-l dai? Bro, dar ia Lucky Block-ul. Unde e? E aproape de final. Ia-l tu. Lucky Block. Stai că-l iau eu. Dar vine ceva, așa. Trebuie să-ți vinzi Frigo Camelo, nu mă așteptam că chiar o să ai baza full. Nici eu. Eu nici etajul 2 nu-ți mai trebuie un loc pentru etajul 2. Ia arată-le baza mea la Admin Ok, Abuse. eu îl vând pe Cocofanto, că nu-i bun. Bro, e Cocofanto-ul meu! Atunci ia-ți-l. Vinde pe Avocalini Antilopini. Sigma Girl? Sigma Girl! Bro, era deja, ce schem prost e ăsta. Bro, ce porcărie e asta? Era deja, ce face N-ai zis Sami? că vrei să-l și faci. No. Hai că 3 locuri e destul de mult. Să mai fur ceva în Los Bombitos. Hai că fur. Eu iau repede. Am De ce? reușit să fur. Baza lui Sami încă e aici la mine. O dispărut. Bun. Oh. Spawnat. Ala tare baza mea. După aia ta. Tur. Bine, Andrei avea și niște brainoturi înainte. Hai să vezi. Ok, deci... avem așa Carcher Tur. Da? Activ Balerina. Tralita. Lucky Block secret pentru Index. Dar mai are 25 de minute. La Curacea, la Vaca. Lucky Block Taco, Semifederini, Creionini. Poți să-l iei tu că eu am. Yay. Da, și eu am un creion. Am un Los Bombitos. De la baza lui Sami, paranteză, am furat. Oricum pe Los Bombitos îl vând. Bă, mersi. Oh, Helena. Sugar Rush. Bă, dar foarte raș, adică foarte raș mă mișc. Foarte. Eu acum... Stai, acum e rândul meu să iau secrete. Nu, că am luat doar... Nu, nici măcar n-am luat una. Piniata, dar cred că piniata vine mereu când vine eventul ăsta.
Oh my Și că vrea god! să vadă ăla, eu îi dau cu pușca. A, nu merge. Deci dacă pică e al meu, dacă e secretul. Că brain rog-urile mi le-am luat deja, mi-am luat 2. Dar nu trebuia să iei și brain rog-uri. Bine, Mateo ui pentru ceva. De o să-l folosim amândoi. Ce? Nu a picat armă, un tort. Oh my god. Uite iar astea de viteză, vino să le iei. Că-s foarte OP, sunt mult mai OP față de alea normale. Am un tort, ia-mă tort. A, ce face tortul ăsta? Natare rău, am pus un tort care poți să calci în el, poți să calci în tort. Că Bro, pare ca că e să știți, capcană. eu am devenit brain rod, cum vedeți, mi-a dat mutația aia. Îmi trebuie Sigma Boy Sigma pentru... Boy. Nu. Indonezia? Bro, hai un pic să vezi dacă e capcană tortul ăsta, ia calcă în el. Cred că îi. Gop. O să facă și alte din... O să facă și alte din alea, unde te și face România și bagă Dani. Bă, cum arată! Bro, câte mutații, de ce urât arată unele cu asta, cu pălăria. Ușcă. Știu. Eu îmi vând, ce să-mi vând? Cred că o să facem și giveaway, Poate. dacă ne și adăugați vreodată. Bro, oricum eu iau primele 2 secrete, ai uitat. 8 lac. Ai, doar 5 minute. Bă, sper să-mi vină secretele mele și să poate să-ți vină și a tale. Bro. Sper. Bro, ce porcărie. Se vede de parcă pior 2 lac. Cicletera, bicicletera. Dacă vine ea mea. Struzzo Turbo 3000. Oh, hell no. Bro, Ce ne vrea pe trenostruțo? Pleacă de aici. ai uitat că eu trebuie să iau... Oh my god! Dar ne dă Bă, de ce e tron. așa rapid un trenostruțo? Bă, da, vreau cicletera. Și că să ne luăm prietenii, na, singurii prieteni de au voi aici doar noi, e. Da? Oh, nu. Crabini, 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 crabini. Nu prea-mi place muzica de la crabini. Oh? Job, Sahur! E a meu! Da, vreau eu pe Job. Pe bro, ăsta nu-i job. Job, Sahur. Please! Nu! Ți-l dau pe altul, îți dau toți... Bro, te rog, îl vreau pe job. Ți-l dau pentru index. Nu, niciun index. Îl poți trezi. Bro, pentru index. Doar Job, tu. Sahur. Să-l păstrezi. Poate dacă mai ne pică un... Poate dacă ne mai pică 2 job, poate facem giveaway la un job. Ok. Bro, dar de ce să așa rapid parcă când lansezi cu crabiti ăsta? Ok, dar vezi că următoarele... Nu, gen să... Nu. Oricum, din Bine, tu brain mai ai doar o o să secretă dau- de luat, dar... Bine, de avem nu, prima oară eu două secrete și după ei tu ultima. Una. De ce una? Că tu le-ai luat pe job? Da, dar tot una. De ce? Pentru că una mai aveai de luat. Tum, sahur, tum, sahur, tum, sahur. Bă, taci că tu m-ai întrebat dacă pot să-ți dau lucky blocurile pentru... Au! Bro, dar cine? Nu, cine te crezi tu? N-amă de aici. N-amă. Măcar n-amă. o cicletă N-a Tera. pușcă în bus. Bro, nu cred că mai vine sau... Ori... Oh my Na, God. cine vrea brain rogat? Eu îl vreau pentru unboxing, nu pasă. Da, nu mai ai loc. Bro, deci nu. Dacă o să intre Nemo vreodată pe noi, efectiv îl iau pe Job, Sahur și îl arăt. Ok, vedem ce să-mi reacție vând? are. Pe Orice, tracotul bro. ăsta, pe ăsta tău de gold. Ok, oricum nu vreau. Bro, stai așa, tu mai ai un loc. Bro,
Am admin Lucky Block, ăsta e a meu. Bro, dar vreau să fac și unboxing. Vrei, dar am zis că gen fiecare din Lucky Block-urile următorul tu îl iei acum. Stai, așa eu trebuiau să-l iau pe ăla. Am făcut schimb, what the hell. Bro, dar mai ia bun. Nu, iar. Bro, dar nu mai vreau Mexico. Măcar nu mai veni gândaci. Da, Los Bros. da, Los da. Bros suntem noi. Oh, hell na. Ăsta își bate joc. Bro, trebuie să-l punem pe bandă. Bro, dar nu mai există Los Tungifingos ăla. Nu mai există, bro. Da, Sami, zi mie cum să fac eu rost de ăla. Los Tungifingos. Facem ritualul cu bombardilo, na. Nici n-am bombardilo. Bă, ar trebui, gen, ne facem admin abuzul nostru dacă ăsta nu vrea. Da, ia tu. Bă? Nu se merită. Toma. Hai, Sami, mă, ce zici, mă? Tung, sahur. Bro! Oh my god! Când dă alea bagă toate eventurile. Măcar Era nu mai fain când era animație, gen. Înainte era animație. Bro, dar nu-s chiar toate eventurile. Păi, n-avea cum să bage și la ce Aproape pistole Jupitere, mi-e picat. Ce? Aproape mi-a picat pistole Jupitere, că am dat la roată. Ne-a mai dat. Okay. Bro, deci dacă îmi dă gândacul ăla... Oh my god, a meu. 125 de 175 ca bani. Un Lucky Block. Deci dacă mai dă unul... Oh my god. Asta e a meu. Lucky block. Bro. Bro, asta e a meu. Lucky block. Lucky block. Asta e a meu. Bro, dar termin, nu mai... Ok, următorul... Da! E a meu! Bro, e a meu. Da, e tău. Ba, unde se duce? Ba, dul, nu, la... Curcă. Bro, am și scaun și Vreau pentru ăsta. Da, stai să-l iau eu mai întâi. Oh my god, am dat și mie un din ăla. Masa sau scaunul. Oricare. Nu-ți dau. Ce? Gangsterito? Ce vine, mă, Vine acum? Lucky Block. Gatino! Asta e a meu. La cucaracha. Ia-l. Ok, următoarele. La cucaracea! Bă, ce zice, mă, ăla? Am luat și un Nianeto Chiateno ăla. Știu, Nianchet. Niancheto Nianiono. Oh my god, dar vreau și căpciunica să o dea. Asta e prima oară când a fost așa de OP. Admin abuzul. Bro, am avut o grămadă de secrete. Bro, cât de OP l-a făcut pe ăsta, efectiv, Puntaco? Ok. Bro, mai pot efectiv un singur loc. Trebuie să monte ceva. Dar n-am ce. Sau să-mi dai mie. Nianino. Bandito Bobrito. Oh my god, fac giveaway cu Bobrito. Fac giveaway cu Bobrito. Nu, trebuie ceva brain rot, god. Bo, fac giveaway. Nu trebuie cu altceva. Bro, da, Ceva e ce nervos. cred că o să mai iei de 2 ori. Gen, poți, cred că cu un Los Bombitos, cred că o să mai iei un Los Bombitos. Da. Aș face cu Dudu, dar e prea OP. Ok. Știu, gen, poate pe la 100 de abonați secretă. 50 brain rot, god. Bine. De fapt nu, mai degrabă pentru 30. Prima oară ceva așa mitic, prost. 50 brain rogad și 100 secretă. Și poate dacă o să am OG-uri la 10, da, la 1000, poate fac giveaway cu OG. Bro, cred că abonații de să primească giveaway cu... Bine, o să fie foarte norocoși, că o să am doar câțiva și o să dau la cine nimerește. O să fie roată. Da. Deci o să fac știu o aplicație cu roată. Trebuie să faci vreo 50 de abonați și faci vreo 3 runde. Cine câștigă ultima. Gen nu.
faci vreo 3 runde. În prima rundă dai de vreo 5 ori la roată, o să rămână 5 oameni. La al doilea mai dai gen de 2 ori Și la dacă vreți roată. putem face și trade. Mai degrabă pe cine pică l-ai eliminat într-un fel. Dacă știu o aplicație curată. Ok, mai am un loc. Dar de ce și eu? Bine, mi-l vând pe Nianito Chianeto. Nu, eu mi-l vând pe Bobrito, nu că e prea OP. Are prea multe din alea. Bombrito, Bandito. Da, dar e destul de prost. Oi. Bro, dar asta e efectiv. Oi. Oi. Dublu oi. Și le-a primit. Fast spin. Ok, Alien Slap! Ce? Mi-a picat Alien Slap. Nu cred că e așa OP. Bro. Să vedem cum Bro, merge. ce? Știu că de OP e. Mai un din asta înainte de să ne lase, adică să ne lase. Bro, nu e chiar foarte OP. Deci, E ca și cum dai cu palma mea de foc. să vedem ce da, pică. Și... Mi-a mai dat. Easy. 125. Bro, da, la toate mi-a dat doar 125. Cine ești, mă, tu, Arino? Cred că cu Rina ar trebui să faci giveaway de ăla mitic. Da. Oi, e bun. Oi! Rhino Bro, e Toasterino. foarte bun. Ok. Faci tu sau fac eu? Fac eu. Tu faci. Bro, dar de ce zice că se termină mai e efectiv jumate? Scuze, Boneca, o să te gen- vând. Și pe Sigma Dacă Boy cumva o să avem... și pe Cocofanto. Dacă cumva gen o să avem multe secrete când o să ne fie baza doar secrete, cred că o să dăm și secretă. Eu credeam că ăsta e nucleară dinozaurul, cum arată cu tacoul ăla pe cap. Vezi că eu îl vând pe Cocofanto. Bro, dar pentru ribar și ai mult loc. Bine, mi-am vândut ceva. Ok, o vând și pe Boneca asta. Dar chiar, dacă vreți giveaway cu Boneca în Barabuda, o să fie gen efectiv, vă dau fără Ăla roată. cred că e cam primul. De o să se ducă că e cea mai proastă realitate. Uite, dacă vreți dau două, una cu taco și una mai OP. Da, nu mi-e cu plocul. O să fac giveaway-uri. Îl facem acum, dar nu trebuie să ziceți cum vă cheamă. Gen, mai întâi trebuie să comentați, să vă scrieți că gen noi o să punem numele de la comentariu, nu de pe Roblox. Sau dacă putem gen... să pesc. Da, chiar stai să mă uit ce vine în update-ul nou. Hai da, live, na. Ce s-a auzit, mă? Catino, Matino. Tu cred că iei următoarea, da, tu iei următoarele două. Da. Dar nu cred că o să mai Piniat. vine. Nu cred că mai vine pentru că au zis că mai dă un din ăsta de toate eventurile și pleacă, dar nu știu de ce. Au! Bă, dar se nervanți crabii și ăștia. Dar cât durează? Uite, facem unul și cu Nubini, că Nubini OP. Nubini Pizzanini. Bro, cât dă? Cât dă? Nu văd. Nu știu, dar cred că e vreo 20. Bro, apucă ce poți! Eu am luat doar ce nu aveam. Lollipop. Bombardilo Rainbow. Bombardiro Crocodilo. Cred că ar trebui să facem ritualul gen... Ar trebui să facem și ceva în care facem vreo 3 ritualuri. Uite, și pe Bombardilo îl dau giveaway pentru voi. E Rainbow. Mai degrabă dai Los Bombardilos. Uite, dacă îl vrei și pe ăsta, Rainbow. Nu, baza mea e full. Asta e cea mai OP chestie, de sugaraș. Hai că ai timp să vinzi. Bro, măcar vrei să vinzi. Da. Îți zic că poți să vinzi
Poți să vii la Cucaracia. Pe Nubini. Nu! Face 11, nu e așa OP, poți. Ok, oricum avem chestii și mai OP. Oricum o să fie un Nubini foarte OP în fiecare. Bro, e la final! Și eu dispărut. Ce era? Un orangutini ananase. Bro, dar mai dă ceva? Ok, bombini guzini. Nu. Dacă... Bro, dar de ce s-a terminat? Bro, nu-i corect. Ok, give-out, adică timpul să facem lucky blocurile. Bă! Oi, Oi! Sami, văd că cam glumești cu noi, nu prea s-a terminat. 125, 125. Bro, dar nu doar aia de 125 de bănuți. Ok, 8000 de bănuți și pistole Jupitere. Oh my god, în sfârșit. După ce mi le-a furat cineva. Giveaway cu bisonte. Bă, să o credeți voi. Ar fi Tragem la 1000, Bă, dacă la- să-l mai ai. la 1000 îl dau, cred că nici la 1000, că e prea rar. Ok, Ăsta nu îl dau unul normal, poate, că ăsta e Galaxy, nu îl dau. dar nu poți, că Messi de index. Bine, doar Dar pentru nu index. poți, că nu poți, că genul ăsta e doar din roată. Păi nu, că există și fără. Că lui Qsanity a venit unul fără. Am Doar zis, dacă îl spawnează, cred. păi da, poate să-l spuneți, dar... Bisonte Jupiter. Gon, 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 gon. Oh my god. Asta nu se pune, că practic e de la roată, deci nu se pune. Ok, îmi vând Cocofantou. Ok, timpul de la bloc. Broi pentru rebirth-ul meu. Hai Păi să ia-ți-l. începem. Da, hai să începem. La mine? Da. Ok, deci, Ok, primul. stai să vedem. Nu, stai, ăsta e primul. A, nu mai are 2 minute. Okay. Ok. Lăsăm ultimul. Și? Hai să vedem. Că asta Bra, efectiv că Freaky. efectiv gambling. Hai să vedem. Please, 6-7. Please, 6 sau la grande. Bra. Oh. Bro, să mi-a băgat ghinion în ele. Oh. A, mai ai unul. Bro, măcar putem să facem giveaway cu Los Bombitos. Oh. Bro, putem face giveaway și cu Crabolimoneta. Oricum, cam un giveaway pentru fiecare raritate în afară de OG. Ok, la mine. Ok, până mi se face ăla. Da, și ăla secretar meu mai are 4 minute. Ok, hai să începem cu primul. Ăsta cred că e și singurul meu oricum. Nu, mai am unul admin sus. Ok, hai să vedem. Bine, Andrei a mai deschis niște din astea înainte. Mato. Și eu? Da, am mai deschis vreo 2. Hai, mă! Nimeni nu te vrea pe tine. Bă, îl vreau eu. Hai, prea târziu. Am chiar mai multe. Lăsăm ultimul pentru cel mai bun. Da, după cum vedeți, e Job Sahura aici la el în bază. Ok, Oh poți să-mi dai my mie? god, bro! Mi-l dai mie? Da, dar stai să vedem ultimul. Stai că e full baza. Trebuie să Da, mut. hai să vedem ultimul. Please, 6-7. Și Alessio. Hai, mă! Alessio, l-ai și tu. Mi l-au furat, ai uitat. Da, Ok. da, l-ai avut la Hai la... Dar să de ce ved- toată lumea zice că e prost? Dă chiar foarte mult. Da. E ca un Los Bombitos. E ca Los Da, Bombitos. stai, știi ce ai uitat tu? Să-mi dai... Nu, să-mi dai masa pentru index. Bro, e full. Tralalita tralala. Mă, ce? Tralalera, tralala. Mi-o dai mie, că tu ai deja una. Eu nici nu vreau. Ți-o dau pe aia normală. Tralalita tralala. Și poți să iei și pe... Poți să iei gen și pe Bro, ia-le Ciucani, tu, că Taconi. eu am full. Eu îl vin pe Ciucani, Taconani. Ok, de fapt vinde tot ce nu-i bun. Alessio, pot să-l vin. Ok, Gata.
Bro, trebuie să ne pregătim o grămadă pentru următorul admin abuse. Tete de sahur! Tetete saur. Pot să-mi dau rebirth. Mă, da. Bro, dar se mișcă și ăsta. Bro, și din ce cauză nu pot să-mi iau? Că tu nu ții cocofantul din baza mea. Na, hai că-l iau, că acum am ceva loc, am vreo 4 Hai să facem din alea unboxing la libere. ăsta. Hai că e și lac. Hai să vin. E și lac. Nu schimbă lacul ăla. Poate. Ok, și bro, dă-te. Și... Aici orcala e cel mai bun. Oh my god. E, pentru index. Easy. Tu nu ți l-am dat. Nu. Ok. Cam atât a fost. Așteptăm acum și pentru ultimul a meu. Până atunci intru de pe conturi și bă, trebuie să fac un cont nou, că nu mai am loc pe niciunul. Știu, bro. Efectiv, îți cam trebuie vreo 4 conturi, că la cât de mari sunt bazele noastre sunt pline. Înainte nu erau chiar pline. De-abia încăpeau. Bro, mai încă știi înainte să înceapă ăsta, când am zis că nu cred că o să nu cred că o să fie baza full de brain roturi, adică pentru ce? Bro, efectiv, o trebuie să-mi și vând brain roturi. Păi și eu! Oh, Helena, cine vrea pe prostul ăsta? Îl vreau eu. Tralalelo tralala. Giveaway. Nu, îl vreau să... Bine, giveaway. Giveaway. Ok, hai să începem primul giveaway. Ok, avem un giveaway pentru voi. Și cine o să ne adauge la Deci hai să prietenii? vedem primele giveaway-uri. Cred că poți să-l ai pe Ciuanita Konami. Nu mi-l dau pe prietenul meu. Ok. Care eu ți l-am dat. Haide, nu mi l-ai dat live-ul, nu te-ai uitat. Mi-e picat. Tartarugo Cisternena. Ăla l-am furat de la Semi din bază. Cred că putem Crabo Limoneta. Dacă am doi. Nu întrebați unde e al Mateo doilea. pentru ce-l facem. Bă, eu mi-l țin pentru mine. Ritual. Na, măcar ăia simpli că ăștia de diamond. La Mythic putem Rhino Tosterino. La Rar nu cred că vrea nimeni, dar tot facem. Face cu Bobrito, care destul de multe. Are Da, crab, are extraterestru, taco și Nianchet. Dă vreo 20. 200. Vreau să-l aibă în bază, să arate așa Sigma, să se dea mare la prieten, că uite cu câte Da, are el. 490 O, Helena. Prea mult. pentru nubi. A trebuit gen astea de rar, o să facem doar pentru ăia nubi. Sau pentru ei de vor să se laude la prieteni și prietenii zic că snubi, chiar dacă nu Mă snubi. întreb de ce s-a blocat un talpodifero aici. Odată la mine când mă jucam cu unul, s-a blocat un job sahur și dădeam să-l iau și nu mergea. Udin din din dun. Bro! Giveaway cu din dun mai bine. Ok. Păi, Ia-l tu că am baza full. Udin din dun. păi și eu am. Asta a fost ultimul meu spațiu. Oh my god, repede să mi se bage pe Roblox. Tu rămâi pe server și păzește brain-urile dacă mai vin. Eu dau live să-mi dau ad friend. Ok, hai repede să facem secret lucky block-ul. Ok, hai. Hai. Ok, cel mai OP din lume. Oricum e un secret. Orice spică e bun. Îl dai mie? Oh my god! Ți-l dau Da. pentru index. Bro, dar nu e bun deloc. Sau să facem giveaway cu ăsta. Eu nu fac. Oh my god. E prea OP. Bă, dar ce toată lumea zice că sunt proaste, că efectiv... Uite, toată lumea zice că la vaca e mai bun, dar asta e de 3 ori mai bun. Bine, e de gold. Dar De tot ce toată lumea mai acum bun. că au apărut branduri mai bune decât la vacă, zice că la vaca e foarte prost. Bro, la vaca era singurul secret, fără el n-avea secrete. Naughty. Dai bloc, repede. Stai, dai live. Nu pot, nu la pe carcur, am dat live.